Emisiune susținută de Libra Internet Bank, Hidroelectrica și Bacolux Hotels România. Bine v-am găsit cu un nou episod robust. Descoperim și astăzi români care prin munca și perseverența lor au reușit să schimbe comunități, să-și creeze cariere de succes și să inspire prin exemplul lor personal. Vom pătrunde în viețile lor de zi cu zi și vom afla cum experiențele lor pot fi o lecție pentru noi toți, despre curaj, reziliență și bucuria de a nu renunța. În paralel, vom explora și locuri din România unde aceste povești își găsesc originea, spații care continuă să transmită forță și inspirația de acasă. Aceasta este și misiunea Robust, să unim oamenii și poveștile lor cu imaginea unei Românii care inspiră și fascinează la fiecare pas și astfel împreună recalibrăm imaginea țării noastre. România este ca anatomic vorbind, un organism care nu are un organ. Îi lipsește un organ pe care alte țări îl au. Iar acest organ s-ar numi marketing. România nu are nici un fel de buget și de oameni și de competență alocată pentru marketingul brandului România. Nici în interior, nici în exterior. Nu există. Bulgaria, Grecia, Ungaria, toți au. Și atunci e mare lucru că avem rezultatele astea. Pentru că noi nu facem nimic sistemic pentru a ne asuma faptul că avem o țară care realitatea este mult mai bună decât percepția și doar ce ar trebui să facem este să punem lupa în mod profesionist și științific pe lucrurile bune pe care noi le avem. Și să știe toată lumea ce lucru minunat este în România. Asta e tot. În lipsa acestei competențe pe care România nu și-a asumat-o, de niciun fel, nici privat, nici public, ajung în spațiu public doar lucrurile întâmplătoare. De obicei știrile negative, de obicei plângerile, de obicei ce au alții interes. Eu sunt convins că Bulgariei convine ca românii să vorbească de rău destinația turistică România. La summitul Repatriot din acest an, inițiativă dedicată conectării românilor din diaspora cu oportunitățile din țară, proiectul Robust își reafirmă misiunea de a promova România autentică, aducând un suflu nou turismului românesc și inspirând diaspora să redescopere locurile care ne definesc. Noi vrem să ne conectăm cu cât mai mulți români în diaspora și să ne ajute să vorbim de frumos România. Vrem să schimbăm imaginea României, astfel încât să creștem turismul în România cu ajutorul românilor noștri de afară. Că e clar că nu poate vorbi cineva mai frumos despre România decât un român. Și atunci acesta este mesajul nostru. Alăturați-vă proiectului nostru și fiți ambasadorii României în afara țării și aduceți așa în fiecare vară de mână un vecin, un coleg de serviciu, un prieten, un străin de unde locuiți acum. Avem peste 14 comunități în întreaga lume de români care în fiecare zi ne susțin și transmit mai departe din emoția pe care noi o avem cu această misiune de a recalibra imaginea României peste granițele țării. Deci, Robust, scopul lui este ca fiecare român aflat departe de țară să promoveze locurile minunate din România și fiecare român plecat să aducă măcar un turist anual. Dacă nu 5 sau 10, da? Măcar 1. Vă dați seama, avem 6 milioane de români plecați de acasă. Dacă ar aduce doar 1 ar fi 6 milioane, dacă ar aduce 2 ar fi 12 milioane. Dacă ar aduce 12 milioane, eu cred că am triplat turismul existent acum în România și în astfel de locuri românii pot să convingă pe cei din țările de adopție să viziteze România, bazat pe cererea asta crescută de turism experiențial, de turism de nișă, unde și prețurile sunt un pic mai mari, dar este altceva. Misiunea Robust este să descopere români care, prin tot ceea ce fac, devin adevărați ambasadori ai României peste hotare. Pentru a le spune poveștile și a le arăta lumii curajul și inspirația, am călătorit în diaspora, acolo unde România continuă să trăiască prin oamenii săi. Anne-Marie Hoarău este o antreprenoare româncă stabilită în Nisa, pasionată de promovarea României, care a transformat entuziasmul pentru călătorii într-un demers profesional. A fondat o agenție specializată pe sejururi în Europa de Est cu focus pe România.
Eu sunt în Nisa de 20 de ani, deci exact din 2005. Nu știu când au trecut 20 de ani. Am făcut o grămadă de lucruri pentru o viață de 20 de ani. Am impresia că am făcut prea multe. Dar așa sunt eu, că sunt o fire foarte activă și foarte... îmi place să fiu cât mai mult dinamică, să mă implic în tot felul de proiecte. Ai spus mai devreme un cuvânt care cred că este foarte important inclusiv pentru demersul nostru, pentru emisiunea Robost. Ai spus turism. Da. Ce faci tu pe partea aceasta de turism aici la Nisa? Eu am lucrat foarte mult timp într-un mediu multinațional, în Monaco. Și îți dai seama că m-am întâlnit cu tot felul de naționalități. Și adică și fiecare povesteam de cum e el acasă. Da. Eu foarte mândră, România, că... Adică am fost mereu mândră că sunt româncă. Și povesteam mereu de România. Și așa am organizat și un voiaj la firma respectivă unde lucram. Am fost în România cu 35 de colegi. Le-a plăcut enorm. Și zic, eu cum eram în ideea asta de a promova România, tot vorbeam de România și vroiam ca România să fie văzută bine, la un moment dat am avut o oportunitate să-mi creez propria mea agenție de turism. Și am creat Estevazion pentru francofoni și promovez România și Europa de Est. Ce caută, spre exemplu, turiștii străini în momentul în care vor să apeleze la serviciile tale să vină în România? Cumva, cred că mare majoritate dintre ei spun, nu știu, Castelul Bran sau Dracula sau aceste simboluri cumva care au devenit internaționale. Ce le propuneți voi ca și pachete, ca și zone din România? Sau cam cum, explică-ne așa, cam cum decurge, să spun, o consiliere a străinilor care n-au fost niciodată în România și vor să descopere România? Bineînțeles că străinii, în general, vorbesc de Dracula, cam tot ce știu. Și de altfel e un simbol pe care probabil nu cred că l-am exploatat suficient de mult. Nu este când exploatat suficient în continuare. Dar eu ce propun, sejururi foarte autentice. Mie îmi place viața la țară, mie îmi place, cum să spun, să le arăt nu numai, să zicem, opțiuni de city break, spre exemplu, București, Peleș doar sau... orașe și știu și eu, mergem cu stegulețul și aici e muzeu cu tare, aici e cu tare. Nu, deci, de fapt, în general, organizez pentru grupuri mai micuțe, ca să aibă timp să exploreze. Organizez, să zicem, sunt tururi pe care le fac ei înșiși, de fapt, au un roadmap pe care eu îl dau și în fine, se duc ei cu propriile lor mijloace, să zicem, sau, în fine, organizăm tot ce trebuie, dar ce vreau să zic că nu neapărat cu un ghid care cu steguleț și nu cu grupuri mari. Dacă e nevoie de ghid, bineînțeles că au posibilitatea să aibă și un ghid. Dar îi duc prin anumite locuri mai faine, mai autentice, mai originale, să zicem la pensiuni, să mănânce din curtea omului. Ei asta, de fapt, francofonii, mai ales francezii, ei merg foarte mult pe natură, pe sport, pe originalitate, autenticitate. Astea sunt lucrurile pe care le caută ei. Deci nu caută neapărat 4-5 stele, nu caută neapărat să meargă cu cea mai luxoasă mașină. Că asta pot avea la ei acasă. Da, deci ei vor cu bicicleta, eventual să fie cât mai natural, să fie cât mai... Și asta, de fapt, asta este, să zicem, nu neapărat, asta, să zicem, e nișa mea, dar este și, de fapt, un pic cultura francezilor. Anca Irina Lefter este designer român stabilit pe Coasta de Azur, unde creează wearable art, genți și accesorii conceptuale realizate în ateliere din România. Portofoliul său include expoziții și participări internaționale. Creațiile ei, inspirate de Riviera franceză, ajung pe covorul roșu de la Cannes și sunt din ce în ce mai apreciate la nivel internațional. Am ajuns înainte de pandemie, sunt un copil al pandemiei, am ajuns în Franța. Am venit cu un proiect intercultural, artistic. Am vrut să fac exchange cultural internațional și să organizăm un festival de arte și parfumuri la Grasse.
Am avut o echipă de 24 de artiști români și am zis să cucerim Franța. Toate creațiile mele sunt produse în România, țin foarte mult la lucrul ăsta. Am vrut ca meșteșugarii români și meșteșugurile românești să rămână, pentru că mi se pare foarte important și mi se pare foarte de suflet, legat de suflet, toate creațiile astea făcute de mână, create manual, de oameni care iubesc ceea ce fac. Atelierul meu de marochinărie este în București, iar bijuteriile sunt create tot în București, la un atelier de bijuterii, împreună cu o prietenă, Corina, care e tehnicianul din spatele desenelor mele. Sunt inspirate, cel puțin centurile, sunt inspirate din paftalele tradiționale românești. Practic ai dus o emblemă a portului nostru tradițional, dar refăcut un pic diferit și adaptat pentru, nu știu, poate gusturile internaționale, să spunem așa, de ce nu. Arată superb și Mulțumesc. Vreau să-mi spui ce piatră este cea din mijloc. Se numește Titanium Quartz. Fiecare piatră are proprietăți speciale și diferite. Am și o brățară cu pirită care aduce prosperitatea. Toate au, cum spuneam, diferite proprietăți. Important este intenția pe care o pui atunci când le porți. Ca în orice, de fapt. Eu m-am plimbat cu ele pe unde am putut, nu pot să zic peste tot, dar în destul de multe țări. Am vândut în Dubai, au ajuns sunt, de exemplu, în Bali, îți spuneam, au fost comandate de localnici chiar, în Indonezia, în Los Angeles, în Europa, în multe locuri, în Japonia, mai nou. Eram curioasă pentru că, evident, suntem aici în patria festivalului de film Cannes, este cunoscut poate cel mai mult la nivel mondial pentru festivalul de film. Știu că o parte din creațiile tale au fost chiar pe covorul roșu de la Cannes. Da, anul acesta, de fapt de câțiva ani, pot să spun că e evenimentul meu preferat în zonă. Îmi place foarte mult energia și oamenii care vin în timpul festivalului, toate evenimentele și efervescența din jurul acestui eveniment. Am creat o linie specială anul acesta, cu niște genți diferite față de cele cu disc pe care le fac în mod normal. Gențile cu disc sunt colecția mea semnătură. Mi-a plăcut tot timpul muzica și o port și în suflet și pe mână. Și peste tot. Mi se pare foarte frumos acest mix între cele două universuri, pentru că muzica mi se pare că e un limbaj care trece orice hotar, cum spuneai tu, și pentru noi, bine, la vremea aceea era simbolul libertății și cumva pentru mine a rămas încă undeva în subconștient acest simbol încă prezent. România este țara care inspiră întreaga mișcare Robust, un proiect născut din dorința de a arăta lumii frumusețea locurilor și puterea oamenilor săi. După întâlnirile din diaspora, ne reîntoarcem acasă pentru a descoperi una dintre cele mai vechi stațiuni balneare atestate istoric, Băile Herculane. Acest loc, unde odinioară veneau la odihnă împărații și regii Europei, atrași de farmecul și puterea tămăduitoare a apelor sale. Bacolux are o poveste de peste 14 ani în Herculane. Înseamnă Bacolux Diana și Bacolux Afrodita, respectiv două hoteluri, unul de 3 și unul de 4 stele. Acum ne aflăm la Bacolux Afrodita, care are 220 de camere, o capacitate de cazare undeva la 500 de persoane și unde bucuria noastră cea mai mare este spa-ul, care este adaptat atât pentru adulți care vin să caute terapiile vindecătoare pentru care Herculane este recunoscut, cât și pentru familiile tinere cu copii, pentru că spa-ul de la noi are și un aqua splash, care este bucuria celor mici.
dar Herculane este cel mai celebru pentru apele sale. Aici avem peste 16 izvoare termale, iar hotelurile noastre dispun de propriul lor izvor, care ne ajută să facem terapii și să aducem starea de bine către oaspeții noștri. Și Diana are tot 220 de camere, așa cum are și Afrodita, beneficiază de centru de terapii balneare, dar și de zonă de spa. Dar astăzi Herculane înseamnă mai mult decât apa sa, înseamnă și răsfăț, înseamnă spa și felul în care am reușit în ultimii ani să aducem particularitățile naturii de aici, astfel încât să creăm și terapii de relaxare și de wellness, nu doar de ceea ce înțelegeam înainte ca tratament. Și atunci oaspeții pot să găsească astăzi aici și terapii corporale, pot să găsească masaje, gomaje și tot felul de pași de relaxare, pe lângă facilitățile pe care spa-ul le are. Piscină, jacuzzi, bazine calde, saune, umede și uscate. Există și o saună semnătură, respectiv sauna Afrodita, are plante care sunt specifice acestui loc, care ne ajută să creăm o experiență de saună specifică hotelului și specifică zonei montane de aici, pe care oaspeții o pot găsi doar în acest loc. Avem 2 restaurante, unul care este destinat regimului de masă all-inclusiv, unde se poate opta și doar pentru mic dejun sau demi-pensiune, și este un restaurant à la carte pentru cei care doresc o altfel de experiență specifică, deși în ultimii ani cererea de segmentului de all-inclusiv a fost într-o continuă creștere, iar oaspeții cred că au ajuns la concluzia, cu atât mai mult familiile care au copii, că este un mod mai convenabil, mai relaxant pentru ei, de a gestiona mai ales pe cei mici, care pot să-și aleagă din mai multe lucruri și apoi să se răzgândească fără să fie cu foarte multă bătaie de cap. Din fericire, turismul balnear este turismul celor 4 anotimpuri și ne putem bucura de facilități tot timpul anului. Iar pentru că hotelurile au aceste servicii și facilități destul de complexe și profilul oaspeților este la fel de complex. Așa că pe lângă cei veniți la tratament și familiile cu copii, avem destul de des oaspeți din sfera corporate care vin pentru evenimente, team building-uri, conferințe. Hotelurile sunt dotate cu 2 săli de conferințe fiecare, de diferite capacități, iar oamenilor le place să combine cumva această parte de conferință cu partea de spa, iar în timp ce își desfășoară activitatea aici, pot în timpul programului să bifeze și segmentul de spa, dar și să se bucure de facilitățile stațiunii, de peisajele din jur și de ce are această zonă de oferit, pentru că este foarte bogată din punct de vedere turistic. Tratăm o gamă variată de afecțiuni. Pacienții se adresează cu foarte multe afecțiuni, dar cu predilecție tratăm afecțiunile reumatismale cronice. Afecțiunile respiratorii, bronșitele, astmobronșii, bronșiolitele, sechelele după traumatisme, sechelele după unele boli ale sistemului nervos central. Dispunem de o gamă diversă de tratamente aici, dar procedura majoră este baia sulfuroasă, balneația externă. Pacientul se prezintă serviciului medical, este consultat și, funcție de diagnosticul care îi se pune, se prescrie o baie sulfuroasă și procedurile de fizioterapie. Nu în ultimul rând, kinetoterapia, masajul. Și atunci este recomandat o anumită durată a acestor proceduri ca rezultatele să se vadă. Minim 10 zile, cu cât mai mult, cu atât mai bine. Pentru că noi lucrăm și cu alți factori fizicali, nu numai cu băile, cum v-am spus, și toate într-un cumulate trebuie să ducă la un beneficiu pentru pacient. Băile Herculane, pentru mine, înainte de toate, sunt poveste. Sunt un loc ușor mitic, unde legendele se îmbină cu tot ce se întâmplă astăzi și reușesc cumva să conviețuiască împreună. Herculane este atestat istoric de aproape 2000 de ani, este atestat din anul 153, iar în această lungă istorie a marcat mai multe perioade, perioada romană, perioada austriacă, și
Amândouă aceste perioade au marcat profund stațiunea și ceea ce este ea astăzi. Încă mai avem vestigii romane, băi romane care pot să fie folosite, iar clădirile perioadei austriece încă se pot observa și astăzi aici. Noi, ca și grup hotelier, am decis să investim în Herculane pentru că noi credem foarte mult în potențialul lui și cumva putem să considerăm că această etapă în care ne aflăm acum este poate a treia etapă de revitalizare a băilor herculane, cu atât mai mult pe lângă această istorie a locului care se păstrează, pe lângă poveștile reale ale împărătesei Sisi și ale vizitelor sale aici, a întâlnirii regilor, Tecazan Herculane îți dă niște oportunități vaste pentru ceea ce poți face într-o vacanță, pentru că este plasat cumva strategic față de alte obiective turistice. Ai în apropiere cazanele Dunării, unde se pot face plimbări cu vaporașul. Ai acolo la cazanele Dunării sculptura chipului lui Decebal în stâncă, care este cea mai mare sculptură de acest gen din Europa. Tabula romană. Sunt aproape porțile de fier care pot fi vizitate. De la apele tămăduitoare ale băilor herculane, drumul nostru continuă spre unul dintre cele mai mari simboluri ale ingineriei românești, hidrocentrala Porțile de Fier. Aproape de 50 de ani avem această colaborare cu Muzeul Regiunii Porțile de Fier. Practic, orice turist care vine la Muzeul Regiunii, aici în centrală fiind o secție a regiunii, a muzeului, pot vedea centrala nu în interiorul ei efectiv, ci într-un capăt al ei și despre ea pot afla informații deosebite din punct de vedere atât tehnic, dar și informații despre turismul sau despre locurile importante din zonă. Iubesc această zonă pentru că am legăturile cu insula Dacale, dar pentru acest lucru am ajuns să citesc și să mă informez foarte mult, să aflu toate poveștile minunate, o mulțime de povești ale acestei zone și să le spun și altora. De aceea am scris o carte, se numește Hoinar pe unduiri albastre la Porțile de Fier, în care fac o călătorie prin toate punctele minunate și de interes pe care le prezintă această zonă. Zonă bogată din punct de vedere istoric, geografic, tehnic, din toate punctele de vedere. Acest muzeu este amplasat pe o rută foarte tranzitată și asta îl face practic unul dintre cele mai vizitate obiective din Oltenia și din această parte de țară, din sud-vestul României. Iar noi facem foarte multe lucruri, nu numai pe zona tehnică, încercăm să îmbinăm toate aceste elemente ale vieții, în așa fel încât cei care ne vizitează și slavă Domnului au ce vedea, să obțină cât mai multe informații pentru ei și pentru țara asta, pentru România. Poți să te implici în robust în multe feluri. Poți să te implici fără să iei legătura cu noi și pur și simplu să vorbești frumos despre țara ta și, bineînțeles, te poți implica financiar. Ca să facem toate aceste lucruri, noi avem nevoie de susținere, sponsorizări, redirecționări, avem emisiunea care poate să meargă mai departe, avem nevoie de parteneri și așa mai departe. Suntem aici, în orice fel vrei să te implici, noi găsim modalitate. Mulțumim că ați fost și astăzi alături de noi. Misiunea Robust este să unim oamenii și poveștile lor cu imaginea unei Românii care inspiră și fascinează la fiecare pas și astfel împreună recalibrăm imaginea țării noastre. Episoadele emisiunii Robust le găsiți și pe digi24.ro. Vă așteptăm în fiecare duminică de la 10:30 aici pe Digi24 pentru a descoperi împreună noi povești Robust. Asta pentru că România merită povestită, trăită și împărtășită cu o lume întreagă. Emisiune susținută de Libra Internet Bank, Hidroelectrica și Bacolux Hotels România.